Satul Taraclie a fost înființat în anul 1773, de la denumirea turcească Tarakli, ce în traducere înseamnă obiectele de o anumită formă. Prima biserică a satului Taracli a fost Biserica Creștină Cristol. Rămășițele foste biserici se mai păstrează și astăzi. Biserica a fost construită odată cu primele așezări ale oamenilor în anul 1770. În 1848, în centrul satului a fost înălțată o nouă biserică. Hramul bisericii s-a înălțat în cinstea Sfinților Arhanghel, Mihail și Gabriel. Acest monument se numește Monumentul Eroilor Căzuți în primul război mondial 1914-1918. Acesta este singurul și ultimul monument de pe timpul primului război mondial. La începutul secolului 20, în râpa lui Vișan, au fost găsite oase mamifere cu vârsta de 7-8 milioane de ani. Râpa din satul Taraclie, despre care s-a discutat la conferința mondială a paleontologilor desfășurată în anul 1910 în Genova. Suntem mândri că suntem taraclieni!